Bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Gătim Împreună. Astăzi ne aflăm la restaurantul Ambasador din cadrul pensiunii Zagor, alături de mine fiind domnul Liviu Puie și, bineînțeles, ajutorul dânsului. Bună ziua și bine v-am regăsit, domnul Puie! Bună ziua și bine ați venit din nou la noi! Văd că este ca o obișnuință să ne revedem cât mai des. Așa este, plăcerea este și de partea noastră, să știți. Și noi ne bucurăm foarte mult. Alături de mine este colega mea, nu ajutorul meu, este chiar bucătăreasă la noi aici. Lucrează de peste 4 ani de zile, din câte știu eu. Și suntem ca și o familie, cu toți colegii, după cum v-am mai spus, suntem exact ca o familie. Nu există diferențe între noi de grade de gătite, nu. Deci toți suntem ca o familie și ne înțelegem extraordinar. Având în vedere că ne aflăm și în postul Paștelui și mulți dintre sălăjeni și nu numai țin acest post, ce ne veți găti astăzi? Am înțeles că va fi un preparat de post. Da, sigur că da, va fi un preparat de post, un preparat foarte lejer, o să fie soia pane. Am dorit să facem cu garnitură legume la grătar, ceea ce este foarte ușor, foarte simplu și ușor pentru toate persoanele, toate vârstele, fiind legume. Și am zis să fie ceva lejer și gustos. Vă rog să ne arătați și de ce ingrediente avem nevoie pentru a face acest preparat. Da, deci, cum v-am spus, soia. La soia avem nevoie de făină, pesmet, condimente, la care întotdeauna când facem, noi când facem preparatele panierate de post, ca să le dea acea culoare, folosim puțin muștar. Sunt diferite metode pentru a da culoare, dar noi folosim și puțin muștar. Asta ca să capete o culoare aurie? Exact, ca să fie culoarea exact cum ar fi dat în ou. După aia, ca și garnitură, pentru legume, ca și legume la grătar, vinete, dovlecei, ardei, roșii, ceapă, folosim și ciuperci, dar fiecare ce are în grădină poate să folosească tot ce are în grădină, chiar și dovlecei ăia dulci, care și ăia sunt mult la grătar, mult mai multe legume, fiecare ce are în grădină. Văd că dumneavoastră folosiți aici doar legume proaspete, nimic conservat. Păi, la legumele la grătar neapărat trebuie să fie proaspete, deci nu merg legume conservate. Să fie legume proaspete, pe cât posibil, dacă se poate și cel mai bine, mai ales de acum înainte că vin și legumele de seră românești care au gust. Cu ce preparat începem? Prima dată vom pune soia la fiert. Se pune puțină apă, soia, deja apa începe să fiarbă. Acolo se pune condiment, puțină sare, vegeta, care după cum dorește. Deci nu este neapărat o rețetă fixă. Știți că se prepară în mai multe moduri, se fac sărmăluțele cu soia. Chifteluțe de soia. Se face ciorbiță, este soia care pentru ciorbiță, acea soia cubulețe ca și cărnița. Cât timp trebuie lăsată soia la fiert? Dar câteva minute. În 4-5 minute ea deja va fi fiartă. Practic, nu e un produs care necesită fierbere. Mai tare să fie, se înmoaie și să putem să o batem puțin. Deci întotdeauna, ca să-i dăm o anumită formă, se bate exact ca și carnea. Acum o să trecem mai departe, o să pregătim garnitura. Și atunci, pentru garnitură, colega o să taie legumele. Le pregătim pentru a le pune pe grill. În fiecare vom tăia jumătate. Să zicem că încercăm să facem o porție. O porție de legume la grătar. Ele, după ce se taie, la legumele, dacă folosim și gen care sunt mai tari, mai ceapa, ardei, anumite legume care necesită un pic să se înmoaie față de dovlecel, față de vânătă, presărăm peste acelea puțină sare. După aia punem, după ce sunt puțin și ele se lasă, le punem pe grill. Foarte multă lume, am observat, folosesc și rădăcinoasele.
Deci pe ceapă și pe ardeiul roșu punem noi puțină sare astăzi. Le punem pe grill. Deci pentru a nu se lipi, ungem grillul cu puțin ulei sau... Ori legumele, deci nu e... Ideal ar fi înainte când punem pe grill orice, un pește, un preparat de carne. Niciodată să nu ungem grillul și să nu ungem carnea, pentru că se va lipi de grill. Grillul să fie foarte bine încins și ce punem pe grill să fie un sân ulei. Și atunci, cu siguranță, nu se vor lipi de grill. Deci soia a stat la fier cam 4-5 minute, da? Și acum este gata pentru următoarea etapă. Da. Soia trebuie bătută atunci când o scoatem din apa fiartă. E un secret și acesta? Adică are o altă elasticitate? Da, sigur că da, pentru că ea, înainte să fie ea, uitați, o bucată de soia nefiartă, dacă dăm cu ciocanul pe ea, se va sfârma toată, știți? Că-i, practic, e tare. Și atunci, tocmai de aia trebuie bătută după. Deci am dat soia prin făină. Vom face acest liezon din făină, puțin ulei ca să aibă elasticitate să se țină de o la altă, ca și la clătitele de post. Știți exact cum se fac clătitele de post? Cu puțină făină, ulei, zahăr, apă. Și atunci... Bine, mai nou acum și la clătitele de post, este laptele de soia care se folosește. Și ultima etapă dăm prin pezmet, da? Ca să capete culoarea cea aurie de care ne vorbeați. După care vom pune la prăjit. În ulei sau cum le prăjim? În ulei, sigur că da. Deci legumele sunt bine pătrunse. Sigur că da, ele nu au nevoie de foarte mult timp. Se fac foarte rapid, foarte gustoase, după cum o să vedeți imediat, o să le chiar să simțiți, să transmiteți clienților noștri dacă a fost bun și gustul, știți, ca întotdeauna, dâns și savurează de acasă, dar... Nu... Prin intermediul nostru, să știți că așa este. Trebuie să le spun și eu telespectatorilor că toate emisiunile culinare vin postate pe internet, așa că dacă nu apucă să-și noteze rețetele, pot să le vizualizeze acolo. Înainte de a pune soia, trebuie să fie uleiul foarte încins? Da, sigur că da, pentru că întotdeauna e bine să fie uleiul foarte încins, orice vom prăji în ulei, ca să nu fie, să nu intre înăuntru un preparat. Deci uleiul, dacă nu va fi încins, el în timp până se încălzește, va intra în preparat și se va umple de ulei. Și atunci, iarăși, vom avea problema cu grăsimile.
Tot pentru a evita excesul de ulei, am văzut că scurgeți uleiul pe șervețele din acestea de bucătărie, pe rolă de hârtie. Da, tot așa, la fel am zis, ca să nu fie atât de mult ulei, să absoarbă uleiul și atunci este mai bine. Cel puțin așa credem noi. Cu ce am mai putea servi noi șnițelul de soia? Ce ne mai recomandați tot de post? Poate să se facă exact ca și un escalop din soia. Se pot face foarte multe preparate care va avea garnitura lângă automat. Va fi un sos din ciuperci cu bulion, cu pastă de ardeș, se face un sos foarte bun, merge foarte bine, exact ca și la escalopul de vită sau la fel se poate face din soia. Sau merge chiar și cu orez și cu o grămadă de garnituri. Acum le vom aranja pe farfurie pentru a putea fi servite de către clienți. Așteptăm să vedem cum arată. Ordinea nu contează nici aici, cum le așezăm. Cu siguranță. Trebuie să fie un joc de culori, un joc de preparate, toate aranjate exact cum dorim noi. La urmă, nelipsitul pătrunjel. Da, puțină verdeață, ca și decor, și ar și fi suficient. Deci nu trebuie să fie o farfurie foarte încărcată, pentru că este suficient. După cum vedeți, preparatul nostru este gata, le urăm telespectatorilor poftă bună și iar clienților îi așteptăm cu mare drag să vină să servească acest preparat. În cadrul emisiunii de astăzi am gătit șnițel de soia cu legume la grătar. Am folosit următoarele ingrediente: șnițel din soia, făină, pesmet, ulei, muștar, vine de ciuperci, ardei roșu, ceapă și dovlecel. Mod de preparare. Șnițelul din soia se pune la fiert în apă cu sare. Când este gata, acesta se dă prin făină albă, după care se dă printr-un aluat făcut din muștar, ulei și făină, iar mai apoi se pune la prăjit în ulei încins. Între timp, pe un grătar bine încins, punem vinetele, ciupercile, ardeiul roșu, ceapă și dovlecelul. Când acestea sunt bine pătrunse, se aranjează pe o farfurie alături de șnițelul de soia. Vă dorim poftă bună! Trecem la cel de-al doilea preparat. Alături de mine este doamna Sanda, care astăzi ne va găti un desert de post. Aici, în laboratorul nostru de cofetărie, se fac foarte bune specialități de cofetărie, de patiserie. Astăzi voi prezenta o ruladă cu măr, cu stafide, cu narluat danez. Este o prăjitură de post care... Acum, că suntem în preajma sărbătorilor pascale, cam tot omul o servește. Și astăzi voi lucra și voi prezenta această prăjitură. Deci pentru aluat avem nevoie de drojdie. Drojdie, făină, sare, puțin zahăr și apă. Se frământă aluatul, așa, după care va fi... durat, deci amestecat cu margarină. Câte minute trebuie frământat aluatul ca să iasă fraged, așa cum ne dorim noi? Aluatul, după ce se frământă, se lasă puțin la odihnit, câteva minute. Deci cât să crească puțin, nu foarte mult. Da. El de obicei crește și în cuptor. Ajută drojdia să fie mai pufos, mai fraged. Este totuși un aluat fraged și un aluat foarte bun pentru specialitățile de patiserie. Deci acum îl întindem. Margarina, puțină făină, o frământăm. Fiindcă margarina mai conține și
apă. Deci este o margarină vegetală, după cum se vede. O margarină vegetală, sigur. Și este foarte bună pentru produse de calțime. Ce produse de post le mai oferiți dumneavoastră clienților care vă trec pragul? Vorbim aici tot de desert. Din acest aluat să pot face specialități, cum sunt covrici, strudel, și brânzoaice, fiindcă acum suntem în post, dar și brânzoaice. Deci, este un aluat foarte, foarte bun pentru aceste specialități. Iar de post, și vă mai pot, mai am o prăjitură care nu pot acum să o prezint așa, cu dulceață, cu... mai sunt prăjituri de post care se pot face în post. Deci, aluatul se curează, exact ca aluatul poietașului, dar difer în pachetările. De 3-4 ori să face procedura asta. Deci, se turează ca el să aibă mai multe foi, mai... La coacere, el devine mult mai fraged. Deci aluatul a fost lăsat puțin la odihnă. Ce facem în continuare? În continuare îl întindem, după care îl porționăm și vom face rulada cu măr și stafide. Vom face rulada la un foc potrivit, la 180 de grade. Trebuie să pornim cuptorul mai repede, adică să fie încălzit atunci când vom introduce rulada? Da, să fie la 180 de grade și cam 20-25 de minute va sta în cuptor. După care vom face rulada, o lăsa o să puțin să răcorească, o dăm cu zahăr pudră deasupra. Și va fi gata de servit. Și, da. Deci împărțim aluatul în două. Da. Îl împărțim în două. Îl mai întindem. Să fie o foaie mai subțire. Înainte de a pune mărul, aici avem măr, stafide și zahăr, punem puțin grij pentru faptul că mărul mai lasă puțin zeamă și nu pătrundem aluat, nu se cruzește. Și întindem uniform compoziția, după cum văd eu. Da, o rulăm. După care punem într-o tavă tapetată cu margarină. Așezăm rulurile uniforme. Și la fel procedăm și cu cea de-a doua foaie. Acum vom unge deasupra cu puțin apă cu zahăr pentru a da luciu, pentru a face față la cuptor.
aprinde o... face o față frumoasă. Dacă nu era un produs de post, atunci mă gândesc că un geam cu... Da, cu ou, dacă nu este de post. Și acum introducem rula de la cuptor. Introducem la cuptor. O să stea 20-25 de minute la 180 de grade. Rula de-a noastră este gata, arată extraordinar și miroase la fel de bine. Da. Rulada cu măr, cu stafide, cu aluat danez. Este o prăjitură de post, este o prăjitură super bună, mai ales acum în perioada sărbătorilor pascale. Vă dorim poftă bună! Domnul Liviu, doamnă Sanda, vă mulțumesc tare mult pentru cele două rețete pe care ni le-ați prezentat astăzi și pentru sfaturile pe care le-ați dat gospodinelor noastre. Mare plăcere, nu am încercat să spunem că le dăm sfaturi, pentru că întotdeauna noi am învățat de la ele și cred că și doamna Sanda, lucrând de 30 și ceva de ani în domeniul patiseriei, cofetăriei, a învățat întotdeauna, fiind din zona din care provine doamna Sanda, o zonă foarte vestită în arta culinară și pe partea de bucătărie și pe patiserie, și de aceea ar trebui să mulțumim celor care ne-au învățat, adică mamelor noastre, familiilor, pentru că de acolo am pornit cu această dăruire, să zic, pentru a găti și pentru a face preparatele. Cred că este de aceeași părere și colega mea. Mulțumim și dumneavoastră, doamnă Sanda! Eu mulțumesc tuturor, eu mă simt foarte bine aici în zonă, sunt oameni deosebiți, sunt oameni pricepuți, exact cum sunt și în partea noastră. Am învățat multe aici, îmi place, multe produse le facem aici cu mare plăcere, tot ce am învățat în decursul anilor, și le doresc la toată lumea din tot orașul Zalău să ne calce pragoacii, să vină după comenzi. Noi onorăm toate comenzile, tot ce dorește omul din tot orașul. Am pregătit rulada de post cu mere și stafide. Am folosit următoarele ingrediente: făină albă, griș, zahăr, mere, margarină, drojdie și apă. Mod de preparare. Se face una luată din drojdie, puțin zahăr, sare și făină cât cuprinde. Odată finalizat, aluatul se unge cu o bucată de margarină care în prealabil a fost frământată pentru a scoate apa din ea. După ce a fost adăugată margarina, aluatul se împătură de mai multe ori, după care se lasă la odihnă. Coca formată se taie mai apoi în două părți egale, care vor fi umplute cu amestecul de măr și stafide. Ruladele obținute se introduc la cuptor pentru 20-30 de minute la o temperatură de 180 de grade. Când sunt coapte, se scot din cuptor și se lasă la răcit. La final, peste ele se presară puțin zahăr pudră. Vă dorim poftă bună! Dragi telespectatori, vă mulțumesc tare mult pentru atenția cu care sper că și astăzi ne-ați urmărit și nu uitați că noi ne revedem săptămâna viitoare la aceeași oră cu noi rețete de senzație. Până atunci, toate cele bune!